24 de copii din cadrul gimnaziului internat numărul 1 din Bălți s-au bucurat de un prânz special servit într-o cafenea din municipiu. Acesta este cadoul unui antreprenor din Italia, oferit cu ocazia sărbătorilor de iarnă. Roberto Menici administrează o afacere în Bălți. El spune că este deja a doua oară când încearcă să aducă mai multă bucurie în sufletele copiilor. La manejul de cai am făcut cunoștință cu profesorii și copiii de acolo. Ca urmare, mi-a venit această idee de a organiza ceva bun pentru ei. Ogni tanto portano questi bambini a questo maneggio e lì ho conosciuto questa scuola. Questo paese mi ha dato tanto e această țară mi-a dat foarte multe și de aceea vreau și eu să fac lucruri frumoase aici. Văzând copiii triști, încerc să le ofer ceva bun. Hanno bisogno e mi auguro che da ora in avanti anche molti altri faranno quello che ho fatto io dei miei connazionali italiani. Copiii au mâncat pe săturate pizza, lasagna și deserturi. Это здорово, что есть люди, которые помогают, поддерживают, приносят немножко радости в их жизни. Potrivit Svetlanei Pecarciuc, beneficiarii gimnaziului internat provin din familii social vulnerabile sau sunt orfani.